Ce faceți, bă, băieți? Salut! Eu sunt Alexino și astăzi o să vă prezint un nou episod pe Metin 2DH. Bă, băieți, bă, am făcut extragerea a giveaway-ului și decât Andrei Deu a fost pe locul întâi și am dat premiu. M-a căutat și am dat premiu. Dar mai sunt doi. Pe locul 2 e Die Forever și pe locul 3 Next Game HD. Dacă vedeți acest episod, aveți ID-ul meu de Skype în descriere și mă căutați pe Skype sau pe joc, știi, uite, Ninja Starnix. Bă, ce idios, bă. Doamne. Oh. Nici nu știu ce să facem astăzi. Este o zi plictisitoare. Da. A, da, gata. Ei, mai ajută începătorii, mai astea. Aoleu. Da. Până la alchimie, cum vedeți, rupmea cu 2-3 zile mi-a căzut din balon de aur de la Ox rubinul acesta. Tare împotriva sura War Shaman, eu cred că, să zic așa, cred că ar face 200, dar nu-l dau. Mai am pe ăsta, o să-l dau la cineva. Mai am ăsta de Ninja, sura și unul praf, dar îl țin așa pentru calitate împotriva War și o să vedem pe parcurs dacă o să-mi iau și War. Trebuie să mai farmez de o grămadă, să intru pe farmer. Deci am alchimie așa, diamant excelent full, onyx full, granat full, safir full. Asta mai trebuia max PV, să zicem semi-full. Și tot acesta tot semi-full. Setul PVM. Băieți, Oulu. Ce idiot. Mă rup ăsta. Na, ce vrea, are 114, eu n-am, cum vedeți, n-am, uitați, n-am nici biologul, nici misiunile, da, cred că este o zi, două, asta termin, o să mă apuc de misiuni, sau chiar astăzi, și la fel de biolog, pentru că am văzut că dacă faci biologul dai foarte bine, biologul de 90 îți dă 10% Warsula Ninja, mi se pare, Warsula Ninja Shaman, pardon, scuzați-mă. Și misiunea cu bijuterii, cealaltă iardă, atac, apărare și pe fel, trebuie să-ți alegi tu. Și da. Aoleu, uitați de ăștia. Aoleu. Scuzați emoțiile astea.
Mă, ce dracu mai scrie tot? Trei care ajung la mine map de CH1 pe mine. Șarfa e... Cred că e destul de bună, nu? Cred că este full. Pe toți am întrebat, pe fiecare care am întrebat mi-a spus că este full. Mai trebuia pătrunzătoare, dar nu e așa important. O să fac în seara asta sau peste 3-4 ore. Da, poftim. Poftim. Da, deci mulțumesc nimic. Da, deci cum vă spuneam, zilele astea o să fac un, ca să spun așa, un event în care o să pun tot felul de chestii și voi, să spunem, pun lingouri, călăuri, iteme full, alchimie, tot. Și voi să spuneți un număr. Și asta să spunem, evenimentul ăsta o să-l fac maxim o oră. Să spunem astăzi de la astăzi sau mâine de la ora 5 până la ora 6, adică de la 17 până la 18. Și o să pun iteme, călăuri, alchimie, seturi full, seturi semi-full, bani, câte lingou, mai mulți bani, costume astea, pentru începători sau care vine la idea, ați înțeles? Ce mai am? Depozit am o dărăpânătură, trebuie să fac curat. Uitați, ou. Să pune, deci da, cred că m-am hotărât. Deci, diseară la ora 17, adică 5, o să facem un eveniment în care o să pun tot felul de chestii pe aici și voi o să alegeți un număr și o să spuneți și numărul care va pica, acela va fi itemul vostru sau upgrade sau itemul, etc. Deci, bun băieți, deci cum v-am spus, evenimentul, nu uitați să fiți la curent, să dați un like la acest video și să vă abonați la canal. Bun, salut!